Bună ziua, dragii mei, bine v-am regăsit și astăzi. Astăzi vă invit la o etalare în care încercăm să povestim puțin despre energia începutului de lună noiembrie pentru fiecare zodie în parte. Fie că este vorba despre planul sentimental, fie că este vorba despre planul financiar, material sau cel al carierei. Așa că o să încep prin a vă vorbi puțin despre zodia berbecului, ca primă zodie, în începutul lunii noiembrie. Este o etalare generală, nu se poate potrivi tuturor, dragii mei, așa că vă rog să preluați dumneavoastră de aici doar mesajele pe care le considerați a fi apropiate de situațiile dumneavoastră particulare, da? Nu trebuie să vă gândiți la nimic în mod special în momentul în care vedeți și auziți această etalare. Nu trebuie să vă gândiți, da, la o situație anume sau la o persoană, da? Ci doar să povestim împreună despre cum este începutul lunii noiembrie. Ok, haideți să vedem despre ce este vorba. Cum este luna noiembrie pentru persoanele născute în zodia berbecului sau pentru persoanele care au ascendent în zodia berbecului. Cred că o să facem pe părți această etalare, întrucât o să depășesc cu siguranță spațiul de înregistrat. Haideți să vedem. Zodia berbec, începutul lunii noiembrie. Posibil să vorbesc despre persoane născute în zodia Taurului, Scorpion, Berbec, Capricorn, Rac, da? Persoane trecute de 25 de ani, cu ochii căprui, căprui verzui, părul șanten, castaniu închis, cu cioc barbă, da? Cioc mai rar mustață, oricum tenul mediu, nu nici foarte alb, nici măsliniu, da? O persoană autoritară, o persoană care sunt respectați, sunt recunoscuți, posibil să lucreze cu publicul, în mijlocul publicului, într-o instituție publică, bănci, medici, avocați sau să aibă măcar un post de de conducere, adică să fie un șef de șantier, să lucreze în domeniul construcțiilor ca arhitect sau să fie inginer constructor, să dea, să coordoneze echipe, da? Deci dacă lucrează în domeniul construcțiilor, să împartă sarcini, da? Să fie șef de echipă. În mare parte, dacă despre asta vorbim, dar în același timp să lucreze și cu publicul, da? Să aibă o funcție sau să fie artist, da? Să aibă public în față, da? Sau să vorbească în public. Da? Oricum, o persoană destul de rece, care nu își exprimă sentiment, nu își arată sentimentele foarte des sau cu una, cu două, da? Trebuie să merite sau să meritați sau acel cine, dacă este vorba de dumneavoastră, vă arătați sentimentele doar, să merite, da? Acea persoană să facă multe, să vă demonstreze, da? Nu să vorbească, prin fapte să vă demonstreze că merită toată atenția dumneavoastră, da? Sunteți sau sunt persoane respectoase, da? Au un bun simț ieșit din comun, sunt lideri, sunt conducători, sunt persoane care știu ce vor de la viață, atât în domeniul carierei, cât și acasă, da? S-ar putea acasă și acasă să fie, să fie conducător, da? Să fie lider și acest lucru să nu, adică să fie ca o parte negativă a lucrurilor, pentru că vrea să dețină puterea și în relațiile afective și acest lucru s-ar putea să nu fie de bun augur și să fie dus la despărțiri, dacă este vorba de dumneavoastră, în egală măsură, da? Faptul că sunteți tăioși, faptul că vreți ca dumneavoastră să aveți întotdeauna dreptate, s-ar putea să lezeze cealaltă persoană și să nu poată să ducă
această relație, fiind vorba de o diferență de, cum să spun, de autoritate, da? Și acealaltă persoană să fie un pic strânsă cu ușa, să nu se simtă liberă în prezența dumneavoastră, dacă este vorba de voi, dragii mei, da? Dacă este invers, ar putea să cunoașteți această persoană care se impune atât la casă cât și la serviciu și voi să nu vă simțiți foarte ok cu asta, da? Să vă gândiți la această persoană, da, berbecii, să fiți două pietre tacă. Dacă dumneavoastră sunteți taur și capricorn și, sau capricorn, da, nerăbdător, dumneavoastră nu prea răbdați, nu sunteți prea, cum să vă spun, nu mai aveți răbdare în această relație dacă o aveți cu, cu o astfel de persoană. Că sunteți două pietre tari și știți cum sunteți ca cerbii aia când se bat, riscul este să rămână cu coarnele agățate și să nu vă puteți desprinde și în felul acesta să ucideți tot ce aveți între voi, da? Să vă ucideți în ghilimele reciproc, da? Este vorba de planul emoțional. Nu luați ad literam ceea ce spun definiția din Dex, da? Știți la ce vă mă refer, da? Nu mai trebuie să vă mai explic. Bun, dacă nu este posibil, da, să cunoașteți această persoană, dacă sunteți într-o relație cu această persoană, s-ar putea să fie o perioadă, cel puțin la începutul lunii noiembrie, de fricțiuni și de neînțelegeri din cauza faptului că sunteți două pietre tari, da, și la serviciu. Poate că lucrați cu o persoană de acest gen și atunci să existe aceste stagnări, vedeți, observați că nu se extrage nicio carte, să fie aceste stagnări, pentru că nu puteți să luați decizii din cauza faptului că nu ajungeți la un numitor comun, da? Unul are o idee, celălalt are o idee, fiecare dintre voi ziceți că aveți dreptate și în felul acesta proiectul să nu meargă mai departe, lucrarea, pentru că nu ați ajuns la un consens, da? Deși la începutul lunii noiembrie s-ar putea, v-am spus, să fie niște fricțiuni, niște înțelegeri, să știți că până la finalul lunii lucrurile se vor rezolva, pentru că există aceste perspective extraordinar de frumoase, soarele o să răsară pe strada dumneavoastră, veți reuși extraordinar de bine să duceți la bun sfârșit aceste proiecte pe care le începeți la începutul lunii iunie sau care vin din luna octombrie, lucrurile se vor îmbunătăți și veți fi mulțumiți, dragii mei, veți fi mulțumiți de ceea ce realizați în această lună sau cel puțin la începutul acestei luni. Și din punct de vedere financiar, să știți că există această posibilitate să vi se îmbunătățească planul financiar, da? să fiți mulțumiți. Da? Sunt perspective însorite, aveți niște proiecte care vă vor aduce o sumă substanțială de bani, dar ce vreau să vă spun, posibil să nu vină din salariu, adică în afară de salariu să mai lucrați, să vă mai angajați undeva, deci ca al doilea job, sau pur și simplu să întreprindeți o activitate din care să mai câștigați niște extra money, da? Un plus de bani, da? Să vă vină și să vă bucurați. Sau să faceți niște comisioane, de ce nu? Da? Să vă angajați să faceți cumpărăturile unor persoane mai în vârstă, da? Sau neajutorate și atunci să primiți un comision sau, nu știu, să aveți grijă de ceva, să întreprindeți, v-am spus, peste jobul pe care îl aveți, o activitate din care să mai luați și alți bani, sau dacă nu aveți un serviciu, să faceți ceva al vostru din care câștigați o sumă de bani și vă reechilibrați din punct de vedere financiar și emoțional, pentru că acest lucru vă dă încredere în voi și vă permite să nu mai fiți unele dintre dumneavoastră sau unii dintre dumneavoastră, dar în marea majoritate simt că este vorba de energia feminină, să fiți întreținute, da? Pentru că s-ar putea să nu vă doriți acest lucru, da? Și să câștigați și dumneavoastră o sumă de bani. De asta vă spun că aveți perspective. Acum, din punct de vedere, oricum, aceste întârzieri pe care le-ați avut, pentru că ați întârziat cumva să faceți ceva, însă acum sunteți hotărâte să puneți osul la treabă, aceste întârzieri, să știți că au fost, cum să vă spun, de bun augur, da? Pentru că totul se întâmplă la momentul și la timpul potrivit, posibil că acum era momentul să începeți această activitate, da? Față de serviciu, în cazul în care îl aveți, da? Și zodia vărsătorului este prezent,
Oricum, această activitate, să știți că cum să vă spun, aduce un plus, un echilibru și vă veți simți în familie și vă veți simți și dumneavoastră foarte bine, pentru că de o bună perioadă de timp, posibil să vă fi bazat doar pe celălalt pentru acest câștig financiar, da? Și să vă fi scăzut un pic stima de sine. Dar acum vă veți simți, dragele mele, de asta vă spun mai mult pe voi, vă veți simți extrem de împlinite cu această activitate pe care o desfășurați, da? Din punct de vedere afectiv, există posibilitatea unui mariaj, ori aflați despre un mariaj, despre o căsătorie, o propunere în căsătorie, ori dacă vă aflați într-o relație, s-ar putea să primiți vestea cea mare, adică cel sau cea cu care sunteți, e posibil să facă cumva și să oficializeze, dragii mei, această relație, da? Pentru că este vorba de multă responsabilitate în luna noiembrie, este vorba de foarte mult despre familie, despre copii, da? Poate că aveți copii unii dintre voi sau dacă nu veți da naștere unui copil sau veți rămâne însărcinate, dragele mele, astfel încât situațiile se vor echilibra, se vor îmbunătăți. Veți primi niște vizite, veți schimba niște mesaje, acum dacă este vorba despre persoane cu care vă aflați într-o relație la distanță, veți face niște schimburi de mesaje. Sau dacă nu mai vorbiți cu această persoană, se pare că această conexiune va fi reluată la început timid, dar ulterior să știți că lucrurile se vor îmbunătăți. Cumva, persoana la care vă gândiți și cu care nu vorbiți în prezent, cu care, cum să spun, sunteți blocați și în comunicare, posibil să înlăture această comunicare, ori să vină de la un drum către voi, ori și să rupă acest blocaj, ori cel puțin să dea semne că vrea să rupă această distanță dintre voi, acest blocaj, dragii mei. Da? În luna noiembrie. Da? Da, cum vă spuneam, da, schimbați mesaje, da, aveți aici schimb de mesaje, dacă puteți să citiți, da, schimb de mesaje și cu această persoană care aveți o relație romantică, veți avea, dacă nu sunteți acum, încă sunteți blocați, se va debloca ușor, ușor această relație și veți relua această conexiune prin mesaje, la ceas de seară, da? Seara scrie, spuse să fie o relație tăinuită, noastră să mai aveți o relație sau cel puțin, sau nu știu, cel puțin noastră sau și el sau ambii să fiți în relații separate, dar să reluați, să vă scrieți acele mesaje seara, cuvinte romantice sau să cunoașteți, dacă este vorba despre cei care încă nu au o relație, să cunoașteți pe cineva extrem de romantic cu care să faceți schimb de mesaje pe internet, da? În rețelele de socializare, da? Să vă gândiți unul la celălalt, să vă spuneți vorbe frumoase și să începeți așa o relație frumoasă care va aduce către un mariaj, da? Vedeți că scrie aici, mariaj, da? Care va duce către o eventuală căsătorie, cine știe, da? Sau poate că vorbiți deja despre acest lucru cu această persoană, dar oricum vor fi niște mesaje romantice, posibil întâlniri la ceas de seară romantice, da? Sau veți relua, veți rehidrata o mai veche relație prin mesaje romantice, cine știe. Ok, haideți să vedem pentru Taur, dragii mei. O să facem Taur și Rac. Wow! Dragii mei, dragi, taurii se află în postura de a pune capăt unor evenimente din trecut, unei relații sau vor divorța. Vedeți, există aici o relație de căsătorie, există și copii în această relație, posibil persoane predominant e zodia vărsătorului, rac, scorpion, pești. Posibil să fiți dumneavoastră în această zodie care vă gândiți să puneți capăt unei relații pentru a începe o nouă etapă din viața dumneavoastră, da? Cert este că ceva
vechi, o perioadă din viața dumneavoastră se sfârșește, vreți să se finalizeze, se va finaliza, dacă este vorba de un divorț început acum ceva vreme, în urmă cu 4 luni, în urmă cu, nu știu, poate că înainte de vara aceasta care tocmai s-a, mă rog, care tocmai s-a încheiat, deci care s-a încheiat, să fi început demersurile pentru separare și acum să fie, să se finalizeze. Poate că ați mers la notar și ați tot amânat pentru că există acești copii, există niște bunuri la mijloc, posibil să aveți o casă pe care o să o faceți jumătate-jumătate, dar urmează și un proces de partaj sau de separare sau de împărțire a bunurilor. Nu este o regulă generală, nu este obligatoriu, însă în marea majoritate a cazurilor este evidentă această, cum să vă spun, această separare, pentru că nu mai simțiți sentimental, emoțional, nimic unul pentru celălalt. Da? Posibil ca pe 13 noiembrie, cu aproximație, dar nu este o regulă, să finalizați această relație și fiecare să meargă pe drumul său, dragii mei, da? Munciți mult și în această perioadă, oricum aveți multe îndatoriri în ceea ce privește familia dumneavoastră, da? Și planul material, financiar, oricum există o această decepție, să știți, e o decepție și o tristețe, sunteți triști, adică chiar dacă o să vă vedeți de drum și chiar dacă urmează cum să spun, o perioadă de separare pe care o doriți, pe care o așteptați, să știți că separarea aceasta nu este ușoară. Adică, eu știu, eventual semnați niște acte oficiale, niște acte pentru că alegeți. Vedeți, v-am spus, există această perioadă dinainte de vară, da, perioada aceasta de, eu știu, o perioadă mai caldă în care a toți jonglat cu aceste două decizii, pentru că n-aș știu ce să faceți, să divorțați, să vă separați, dar nu vorbesc neapărat de un divorț, de o separare, da? Dumneavoastră știți prin ce situație treceți. Sau printr-o despărțire de orice fel de natură și tot ați stat așa, ați balansat lucrurile, ați jonglat, să mă separ, să divorțez, să nu divorțez. V-ați tot gândit toată vara, au fost și, cum să vă spun, ați fost indeciși, confuz din punct de vedere al planului financiar, pentru că nu știați, dacă vă despărțiți, ar putea să pierdeți ce ați construit până acum cu această persoană, dar nu mai simțiți nimic pentru această persoană și vă leagă doar copiii și atunci nu vreți să sufere copiii, ce faceți în următoarea perioadă, da, de asta vă spun că v-au confuzat foarte tare și planul ăsta financiar, pentru că nu știți cum să împăcați și pe voi, dar și familia pe care o lăsați în urmă, da? Sau aveați două opțiuni, da? De ales între două opțiuni, între două idei, dacă vorbim despre planul material, și ați junglat așa și n-aș știu ce să alegeți tot din cauza banilor, da? Posibil să fi vrut să semnați niște acte, să vă cumpărați ceva, să investiți banii în ceva și n-ați avut destui bani, unii dintre voi poate că ați avut o oportunitate sau două oportunități importante, ați avut de ales între două oportunități de afaceri și n-ați putut să reușiți pentru că nu ați avut suficienți bani. Da? Și de aceea să existe această situație care se prelungește și în următoarea lună de decepție. Unii dintre voi puțină grijă pentru că sunteți afectați atât emoțional, și atunci să experimentați insomnii, anxietăți, eu știu, să vă simțiți copleșiți pentru că ați realizat că ați muncit atât de mult până la această vârstă și nu a fost nicio satisfacție, pentru că ați ajuns în situația să puneți stop și să o practic iară să o luați de la capăt, da? Iară să vă puneți un alt jug și să trageți iar la altă căruță, da? Și de asta s-ar putea să fie și o relație triunghiulară, da? La mijloc și de data aceasta să stagnați un pic lucrurile, pentru că, ok, părăsiți, luați decizia să, sau se finalizează o separare, un divorț, dar parcă nici și nu mai vreți să mai stați, da? Parcă nu vreți să oficializați cealaltă relație. Vreți să mai stați așa puțin agățați, pentru că ați obosit și parcă nu mai aveți forță
să o mai luați de la capăt. Dar totul este să faceți să înțeleagă lucrurile acesta și persoana cu care sunteți în prezent. Da? Atenție la afecțiuni medicale, fizice, să nu vă fi scăzut foarte tare, nu numai stima de sine, dar și să încrederea, dar și imunitatea, da? E posibil să stați la pat, să răciți, să, eu știu, să vă doară foarte tare coloana vertebrală, da? Atenție, să nu dormiți pe ușă sau pe ceva tare, sau este de preferat, pentru că unii dintre voi poate că v-ați făcut o mișcare bruscă și ați înțepenit și atunci este de preferat să, eu știu, să dormiți pe o ceva tare, pe o placă tare, pe o ușă, pe, înțelegeți ce zic, da? Oricum aveți nevoie de o pauză, trebuie să vă luați o pauză, un concediu medical, da, măcar de 3 zile să vă luați, sau unii dintre voi poate că v-ați luat acest concediu medical, este extraordinar de bine pentru că aveți nevoie de a vă reveni, de a vă odihni și de a vă relaxa, da? Este imperios necesar să știți să vă luați această pauză sau dacă încă nu aveți problemele cu coloana, aveți mare grijă să nu rămâneți înțepeniți la începutul lunii noiembrie sau, mă rog, da? Nu este neapărat, nu este, cum să vă spun, obligatoriu, dar, mă rog, să fiți un pic atenți și la problemele acestea de sănătate. Da, v-am spus, imunitate scăzută, și să știți că veți avea parte, dacă din iubire, să știți că veți avea parte de această iubire profundă. Veți avea, chiar dacă acum poate că vi se pare ceva de neatins, există această fericire, posibil ca persoana cu care sunteți să-și dorească un copil cu voi sau dacă nu, să vă anunțe în perioada imediat următoare că vrea să facă un copil cu voi, să dea naștere unui copil cu voi sau poate că nici nu știți că deja sunteți părinți și veți afla în perioada imediată următoare, dragii mei. Da? Haideți să lămurim ce este cu această fericire pe care o veți avea. Wow, dragoste la prima vedere, fulgerătoare, da? Deci dacă nu aveți noi începuturi, să știți, aveți parte de noi începuturi și în iubire, da? Pentru cei singuri, există o dragoste la prima vedere care vă va lua prin surprindere. Vedeți? Scrie? Da? Sau dacă nu, veți relua o conexiune mai veche, poate că ați crezut că sentimentele, da, cineva din trecutul dumneavoastră reapare, probabil din copilăria dumneavoastră sau din trecutul dumneavoastră, din adolescență, din tinerețe, mai știu eu, din liceu reapare și vă ia până pregătite așa, da? Deci relaxați-vă, luați-vă o perioadă, luați-vă un concediu scurt de 3 zile și aveți grijă la coloana vertebrală, da? Să nu faceți mișcări bruște, să fiți atenți. Bine, haideți să vedem acum ce urmează, rac, da? Haideți să vedem pentru persoanele născute în zodia racului ce urmează. Dumneavoastră sunteți copleșiți, dragii mei raci, de niște greutăți, atât la serviciu, cât și financiar, cât și deci pe toate planurile, da? Există niște griji care efectiv vă copleșesc, aveți niște datoriri, niște rate în bancă pe care nu știți cu ce să le plătiți, unii dintre dumneavoastră nu lucrați, nici soția, nici soțul sau nici amândoi, da, nu lucrați și nu știți cum să o scoateți la capăt, să vă asigurați o stabilitate financiară. Efectiv vă copleșește această grijă a zilei de mâine și nici nu puteți să dormiți. Unii dintre dumneavoastră poate că vă treziți la 5 dimineața și vă gândiți cum să puneți, eu știu, să stabiliți siguranța financiară a familiei dumneavoastră, a casei dumneavoastră. De asta vă spun că unii dintre voi poate că aveți de plătit niște rate în bancă pentru că ați achiziționat o casă, o locuință. Da? Unii dintre voi care stați în mediul rural, aveți foarte multe îndatoriri în fiecare zi, vă treziți de la 5 dimineața pentru a duce la bun sfârșit ceea ce aveți de făcut în ziua respectivă, dar sunteți obosiți, parcă nu mai puteți să faceți față grijilor, da? Mai ales, eu zic că situația actuală este extraordinar de dificilă pentru toți, dragii mei, da?
și sunteți copleșiți de probleme, aveți multe, multe probleme și nu știu cum să vă simt, vă simțiți cocoșați de aceste probleme și în continuarea luna aceasta sau la, cel puțin la începutul lunii noiembrie, da, veniți cu aceste sentimente și cu aceste emoții încă din, da, din luna octombrie, septembrie, octombrie, parcă nu vă mai puteți descurca, parcă aveți niște greutăți, da, greutăți și probleme. Este o, cum să spun, vă este greu, pentru că vă simțiți singuri, poate că unii dintre dumneavoastră nu vă sprijină nimeni, da? V-ați mutat recent, sau mă rog, de 10 luni cel puțin, un an, 10 luni, eu știu, mai puțin o lună, să zic așa, v-ați mutat din tumultul aglomerației urbane, v-ați retras undeva la țară, da? Sau într-o comună pe lângă orașele dumneavoastră principale, în care activați și ați rămas așa, vi se pare că ați rămas singur, pentru că nu vă mai ajută nimeni, nu aveți prieteni lângă voi, nu aveți familia, familia este la o depărtare față de voi și vă simțiți așa singur, că asupra voastră cade cam totul, da? Dar cărțile spun să priviți, această situație dincolo de nor, pentru că se vede că este o perioadă înnorată, este, nu mai știți cum să faceți față acestei perioade. Știți cum parcă ați ajuns o umbră și din punct de vedere emoțional, da? Și s-ar putea să se prelungească cel puțin această stare, cel puțin la începutul lunii noiembrie, dar cărțile spun că norii se vor disipa și aveți șanse evidente la noi începuturi, dragii mei, da? Pentru că se va sfârși ceva, se va întâmpla în mod fulgerător și se va sfârși toată această greutate pe care vă copleșesc aceste greutăți. Se va termina toată această perioadă în care vă copleșesc greutățile, de fapt am vrut să spun, da? Și se va întâmpla ceva fulgerător, ceva va lua prin surprindere. Poate că știți cum, ceva wow se va întâmpla în viața dumneavoastră, dar să fiți un pic atenți, pentru că nu tot ce este aur, nu tot ce strălucește este din aur, da? Este din aur. Așa. Să mă mai mișc puțin, că am înțepenit. Așa, da? Oricum, v-am spus că această situație durează de ceva vreme, dar să nu disperați, pentru că există șansă reală și în luna aceasta la noi începuturi, persoane din zodia Balanță, Leu, Fecioară, Gemeni, mă uitam că nu, imediat să mă uit, eu v-am spus că am niște cărți absolut minunate de arta divinației. Și mă consult, să știți, cu aceste minunate cărți. Și chiar îmi scosesem la un moment dat, deci am spus Pești, Scorpion, Fecioară, dar cred că am zis, da? Pentru că mi-apărea aici. Dragii mei dragi, s-ar putea să vi se pară extrem de greu și în acest început de noiembrie. Dar mențineți-vă optimismul și speranța, pentru că norii vor trece, da? La jumătatea lunii, chiar la jumătatea lunii, să știți că vă veți reveni, dar ușor, ușor, da? Deși, v-am spus, s-ar putea să existe niște, să primiți niște opțiuni care vă vor lua prin surprindere și, da, va fi ceva wow. Doar să fiți atenți la ceea ce vi se propune. Pentru că s-ar putea să vii, cineva să vină să vă propștiind că sunteți în deficit de bani, da? Să vină și să vă spun, ok, uite, eu îți propun o afacere și dumneavoastră să credeți că, wow, l-ați apucat pe Dumnezeu de picior, dar în realitate să acea persoană să profite puțin de voi, da? Puțin mai mult. Da? Aveți grijă la ce semnați și ce clauze vi se pun dacă aveți desemnat contract de muncă. Oricum, acest contract de muncă, acest job, această oportunitate, indiferent ce este, vă va
echilibra, vă va scoate puțin din această gaură financiară, da? Dar depinde de voi să știți ce semnați. Din punct de vedere amoros, dragii mei, reciprocitate în iubire, deci din punct de vedere sentimental, stați ok sau aflați că și persoana la care vă gândiți vă iubește, vă dă de știre și vă spune că vă iubește foarte tare și atunci, măcar din punct de vedere afectiv dumneavoastră, să fiți comod, să vă simțiți în siguranță. Pentru gemeni, haideți să vedem pentru cei născuți în zodia gemenilor ce vă aduce luna noiembrie, dragii mei. Haideți să vedem pentru luna noiembrie, gemeni. Dragii mei dragi, păi dragii mei dragi, trebuie să vă spun că imediat, pus eu aici niște, scosesem la un moment dat, așa, îmi scosesem la un moment dat, am primit niște mesaje pe care am vrut să le studiez, da? Erau niște combinații de cifre și atunci chiar vreau să văd despre ce e vorba pentru a vă reda dumneavoastră mesajul cât mai corect, dragii mei, da? Vreau să vă spun că gemenii vor avea parte în această lună de vești foarte bune. Vești foarte bune care anunță niște reușite, da? Veți afla niște informații care vă vor, cum să vă spun, vă va crește speranța, vă va crește speranța, vă va, cum să vă spun, veți fi foarte optimiști sau veți fi din nou optimiști, pentru că acum s-ar putea să existe, eu știu, să fiți copleșiți din punct de vedere emoțional din cauza unor probleme cu care vă confruntați dumneavoastră. În luna noiembrie, în urma acestor vești foarte bune pe care le veți primi, din toate punctele de vedere și pentru toate planurile, vă faceți speranță, da? Sunteți optimiști, vă veți face speranțe, planuri, da? Pe termen lung, poate că v-ați pus niște dorințe să, eu știu, să reușiți... mai ales în plan medical, cred că unii dintre dumneavoastră urmează să facă niște intervenții chirurgicale de orice natură și veți afla posibil niște rezultate în urma unor tratamente, rezultate medicale care vă vor da din nou speranță și vă veți face din nou planul pe termen lung, vă veți echilibra mai ales din punct de vedere emoțional. Posibil să cunoașteți persoane cu ochi albaștri, cu părul șaten închis, șaten deschis spre negru, persoane din zodiile pești, rac, scorpion, vărsător, dar predominant în zodia peștilor, inițialele încep, posibil să înceapă cu litera B, J, I, L, T, O, R, A, în fine, oricum, persoane, cum să vă spun, care sunt extrem de emoționale, sunt timide, au așa un soi de candoare, sunt persoane, ori le veți cunoaște, ori poate să fie medicii dumneavoastră curanți, ori poate să... Deci, da, șateni, ochi albaștri, în general, verzi. Persoane care, cum să vă spun, sunt... foarte bune, da? Persoane care vă ajută, sunt optimiste, persoane care vă echilibrează din punct de vedere emoțional, poate să fie un psiholog, poate să fie, eu știu, o persoană de încredere căreia îi cereți niște sfaturi, având în vedere faptul că sunteți ușor, eu știu, indeciși, ușor confuzi în plan fie afectiv, fie în planul material, în cazul în care dumneavoastră acum nu mai puteți asigura, eu știu, o stabilitate financiară, da?
Însă, dragii mei, veți afla niște vești care vă vor bucura foarte tare, posibil contracte de muncă, posibil niște, cum să vă zic, există niște începuturi, da, și în business. Poate că dintre dumneavoastră începeți ceva numai al vostru și atunci vă dă posibilitatea să vă ajutați familia cu aceste mici afaceri, da, care vor înflori. Poate că acum nu credeți foarte mult, da, dar veți urca așa pe scara asta ierarhică și în job, da, poate că acum nu ieșiți în evidență, dar aveți un job din care câștigați pur și simplu un salariu care vă asigură traiul zilnic, da? Dar există această posibilitate de a avansa încet, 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 cineva poate că vă vede și vă propune alt ceva, da? Și dumneavoastră acceptați. Și la început vi se pare că nu este nimic wow, nu este nimic extraordinar, dar încet, încet vă va împlini, dragii mei, din punct de vedere, mai ales din punct de vedere financiar, pentru că veți, cum să vă spun, vă va crește stima de sine și încrederea și acum, cum să vă spun, vă simțiți foarte bine că în sfârșit noastră vă puteți ajuta familia în cazul în care unul dintre voi lucrează și altul nu, dacă vă aflați într-o relație stabilă, da? Sau o relație de căsătorie. Vă faceți planuri, haide să vedem în plan afectiv, da? Relațional, în planul dragostei. Posibil să cunoașteți persoane cu ochii albaștri și să vă faceți planuri cu această persoană. Mie îmi relevă faptul că nu cunoașteți încă această persoană, dar s-ar putea, cum vă spun, să cunoașteți această persoană, da? Adică există și această variantă să vă să faceți cunoștință cu o persoană matură, da? Cu care, eu știu, veți începe o relație. Deocamdată nu se știe, este confuză situația, o să mai vedem despre ce este vorba, dar există și posibilitatea ca dumneavoastră deja să fiți într-o relație și să fiți în, cum să vă spun, familie, o relație fericită, da? O relație, o familie, de fapt, să aveți o familie fericită. Este pe lângă dumneavoastră cineva care mai are o relație, da? Ori cineva vă poartă, nu, e mult spus că vă poartă sâmbetele sau vă curtează cumva, îi place de dumneavoastră ca ființă, știe că sunteți căsătoriți, căsătorite, dar cam tot timpul este pe lângă dumneavoastră, dacă nu poate să fie colega noastră de serviciu sau cineva care vă vrea binele, da? Vă sfătuiește în a trece mai ușor peste această perioadă, v-am spus, mai ales din punct de vedere medical, da? S-ar putea să fie o persoană care vă sfătuiește, care vă, cum să vă spun, ține moralul sus, poate să fie mama dumneavoastră, mătușa, sora, cineva care, cum să vă spun, este extrem de generoasă, extrem de ține foarte mult la voi, da? Și vă sprijină. Vă sprijină în tot ceea ce faceți și vă oferă, vă învăluie așa cu iubirea sa, cu înțelegerea, cu toleranța, cu... E o persoană îngăduitoare. Poate să fie partenerul de viață, da? De ce nu? Care vă susține și vă ajută, da? Vă ajută așa în tot ceea ce faceți dumneavoastră. Și este o persoană extrem de creativă, o persoană copilăroasă, da? Sau poate că aveți lângă voi un copil care vă ajută și bine, mai mare acest copil, da? Nu este foarte mic, da? Care vă mai, cum să vă spun, vă scoate așa din ale voastre, da? Deci este o, putem vorbi și despre lei, cred că am zis, nu? Există și, este o persoană, sunteți, cum să vă spun, treceți printr-o perioadă conflictuală din punct de vedere emoțional, dar să știți că
În luna noiembrie cărțile spun că veți avea parte de abundență. Stau și mă gândesc și aștept să primesc aceste mesaje vis-a-vis de voi, dragii mei gemeni, pentru că vă simt cumva nu neapărat triști, nostalgici, melancolici, vă iau gândurile, iar vă lasă, iar sunteți așa în ale voastre, știți? Nu neapărat că nu vă bucură nimic, dar parcă sunteți așa și voi copleșiți de oarecare tristețe, dar aveți grijă să nu exagerați această situație, pentru că v-am spus, vă așteaptă abundență, vă așteaptă oameni care sunt lângă voi, care sunt extrem de optimiști și mai ales că nu uitați, dragii mei, veți primi o scrisoare, un e-mail, un rezultat, da? Un rezultat cu o mare reușită, da? Vă va lua prin surprindere această reușită foarte mare, foarte importantă, da? Dragii mei, cam atât despre zodia gemenilor. Ne revedem cu zodia leu, da? La revedere, vă pup și vă iubesc!